Un grup de percuționiști au surprins publicul prezent la Muzeul de Artă din Cluj-Napoca printr-un mini-recital susținut în deschiderea expoziției de artă plastică Scara Lumii a sculptorului Liviu Mocan. Tinerii instrumentiști au scos muzica chiar din lucrările de lemn și fier într-o bucată muzicală compusă special pentru acest eveniment de Cristian Bențe. Iubiți și foarte iubiți participanți la această mare sărbătoare care ne pregătește pentru sărbătoarea eternă. Bine ați venit! Ne bucurăm enorm de mult să fim împreună. Eu voi avea două intervenții. Datorită faptului că venim acum aici să sărbătorim ceva ce nu vedem. Ne uităm la aceste scări și cu cât ne uităm mai mult la ele, vedem o scară nevăzută, o minunată scară cu trup de om. Pe afișul expoziției ați văzut două idei principale, titlul expoziției, Scara Lumii, și numele meu, Liviu Mocan. Vreau să vă spun că amândouă aceste realități văzute, așa cum mă vedeți pe mine acum, de fapt, au rolul de a ne duce spre o realitate nevăzută, deasupra neînsemnatei mele personalități. Înainte să explorăm această realitate alături de sculptor, haideți să vedem ce părere au vizitatorii despre expoziție. În mod special mi-a plăcut lucrarea cu numele Scara Lumii. Dă-ne o idee despre ea. Îl reprezintă pe Iisus stilizat, cu brațele întinse, iar cam pe unde ar veni mijlocul trupului său, există niște orificii care reprezintă o scară pe care poți să urci spre Dumnezeu. Ce ți-a plăcut în mod deosebit la scara asta? Dintre toate scările din expoziție. Ideea care o surprinde. Iisus este calea spre Dumnezeu. Este... N-ai mai auzit ideea. Ba da, dar mi-a plăcut modul în care a fost surprinsă. Aș vrea să rămân cu ideea de verticalitate și cred că e foarte important ca mari artiști să se uite spre marele artist. Și anume, cum că dorința noastră de a crea se leagă de creator și cred că e important să vedem asta pe un continuum. Deci ai impresia că și el e pe o scară, ca artist, ca autor? Da, și noi toți suntem pe o scară, numai că trebuie să vedem spre ce anume progresăm și dacă progresul nostru e pentru noi înșine sau spre un scop mai mare, un plan mai mare. Îmi place foarte mult expoziția. Trebuie să ne spui și de ce. Ce te-a impresionat? Sunt în același domeniu ca și domnul sculptor, Liviu Mocan, și atunci cumva sunt, cum să zic, pe aceeași lungime de undă. Și nu aveam cum să ratez expoziția. Nu pot să zic că mi-a plăcut o lucrare anume. Toate sunt foarte interesante. Toate sunt, având în vedere că au o lungime și o dimensiune așa de mare, toate sunt foarte impresionante, da? Și fiecare are o poveste anume, așa că toate mă atrag dintr-un punct sau nu al... Spune-ne un detaliu care ți-a plăcut în mod deosebit, un detaliu dintr-o lucrare sau o lucrare întreagă. Sunt foarte interesante cele la care se poate cânta și pot fi interactive, publicul poate interacționa cu ele. Ce să spun? Ai interacționat cu ele? Că ai văzut că se poate picta sau se poate lega? Ce ai făcut? Am pictat la cea cu copacul și am observat și am văzut alte persoane care au cântat la cele la care se poate cânta. E foarte interesantă și așteptam expoziția asta, știam de ea de mai mult timp și am așteptat-o cu nerăbdare. Transmite o căldură și niște idei care... poate nu le-ai putea expune pe o pană de hârtie sau pe material textil,
Este ceva inedit, este ceva care mă surprinde și îmi place foarte mult. În general, când este vorba de sunet, mă las dus de val. În ce domeniu ești? Eu, în general, multimedia, comunicare și multimedia. Iată de ce rezonez. Da, dar ăsta a fost un proiect deosebit, care a fost oarecum surprinzător și pentru mine, atât la nivel de idee, cât și de desfășurare. Am avut ocazia să lucrez în cadrul Facultății de Teatru și Televiziune, în studioul facultății, cu studenți care au vrut să își practice lucrurile învățate și să participe și inclusiv ei la proiectul ăsta. Am avut ocazia să lucrez cu fiul lui Liviu Mocan, cu David, care a susținut foarte mult ideea asta și împreună cu care efectiv ne-am trezit că lansăm o nouă modalitate de comunicare și că, nu știu, putem să gândim chiar în termenii comunicării moderne, a Facebook-ului, chiar dacă este vorba de o expoziție de artă clasică. Și acum că s-a încheiat expoziția, mă rog, s-a încheiat vernisajul și ești aici ca noi toți, te uiți la lucrări și te minunezi, ce-ți place? Am avut mult contact cu lucrările astea, le-am lovit, am avut ocazia și să le car efectiv prin oraș. Le simți greutatea la propriu. Exact, da, da, și sunt într-adevăr niște lucrări cu greutate. Una pe care ai vrea tu să o ai în minte de sărbătoarea Paștelui? Îmi plac foarte mult lucrurile pe care nu le înțeleg din expoziția asta, sunt cele care mă fascinează cel mai tare. Pentru că îmi dau ocazia să mă gândesc la ce vreau eu. Prima dată când am intrat în expoziție și am văzut cum este aranjată, i-am zis lui Liviu că am o senzație a unui templu egiptean, iar Liviu mi-a zis că foarte bine, pentru că ăștia sunt strămoșii lui. Încă meditez la afirmația asta, nu știu ce înseamnă. Altcineva a venit aici și a zis că are o senzație că se află într-un templu aztec. Altcineva mi-a zis că simte cultura indiană, deci o expoziție multilateral dezvoltată și cred că asta, nu știu, se poate dezvolta pe parcursul întregii perioade de expunere și a unui an întreg până la urmă. Și totuși e scara lumii și este despre o jertfă și o înviere. Unde ai văzut? Ai văzut în vreo lucrare și lucrul ăsta care e până la urmă tema? Înțeleg foarte bine conceptul de scară în expoziția asta. Pentru mine spune multe scara. Cred că o vezi cel mai bine. În care lucrare? Sincer, în cea care nu are grilaj, care are ochi, de exemplu, cum este mielul sau un sarcofag. Cele care spun foarte evident ideea de scară, nu știu, pentru mine sunt foarte clare. Le-am căutat pe cele care nu simbolizează așa de mult ideea scării. Cred că prima observație e legătura, iată, paradoxală, ăsta este cuvântul ei preferat mai nou, între dantelărie și fier, adică două lucruri atât de diferite manifestate într-unul singur. Și apoi a doua comparație și legătură, omul și scara, coloana vertebrală văzută ca scară și care creează un soi de traseu, dacă bine am observat, în felul în care sunt dispuse lucrările de la intrare și până la cele două camere din adâncime. Și al treilea lucru pe care l-am observat în diverse feluri și mai degrabă ea, sunt detaliile foarte multe care pe mine în general mă impresionează. Mă impresionează în general oamenii care au grijă la detalii și aici sunt foarte multe detalii pe care mă bucur că cineva le-a gândit și care mie mi se păreau întâmplătoare și Iulia a descoperit și mi-a arătat că nu sunt. De la ochișori până la diferite forme geometrice ascunse, până la felul în care sunt prezentate schițele și felul în care sunt montate pe perete, în așa fel încât pozitivul să dea prin lumină negativul pe perete. Și nu în ultimul rând, ideea asta extraordinară de a le da voci. De a le da voci și de a aduce muzica în a o scoate din fier și o aduce spre noi.
Și uite, faptul că se transformă într-o instalație interactivă și că oamenii la rândul lor încep să cânte la sculpturi. Și mie mi se pare foarte interesant ideea asta de a crea sunet din nemișcare până la urmă într-o statuie, pentru că vibrația asta la baza vieții, nu? A fost o nebunie de vernisaj. S-a umplut tot spațiul de la pus la dispoziție de muzeu pentru expoziție. Oamenii au putut să bată în lucrări, să le picteze pe unele pe care ai dorit să le sacrifici în direcția asta, să lege sfori, să lovească în ele. Ce părere ai despre toate astea? Este o mare bucurie pentru mine. Aceste obiecte sunt create cu scopul de a produce bucurie. Nu le-am creat ca să fac bani, nu le-am creat ca să îmi fac faimă. Sunt foarte împlinit în acest moment că aceste obiecte au produs bucurie. Acesta este scopul meu. Este rostul darului meu. Așa cum cred că trebuie să fie rostul oricărui dar pe care îl are un om, acela de a sluji aproapele, de a te pune cu darul tău sub semenul tău și de a-l împinge pe semen în sus, spre cer, și nu invers. Și în mod concret, despre copacul dragostei pe care oamenii au avut voie să picteze ce au vrut ei și fără să se țină cont de talentul pe care ar putea să-l aibă sau nu, despre copacul dragostei acum, după ce toți s-au perindat și l-au pictat cum au știut, ce părere ai? Copacul acesta are o istorie specială. Am dezvoltat seria aceasta de lucrări Scara Lumii pe o perioadă îndelungată. Ultimul dintre obiecte a fost acest copac al iubirii și se apropia expoziția, el era gata din punct de vedere al formei, dar nu era gata din punct de vedere al culorii. Și am încercat ce am putut, cu acid clorhidric, cu sare, l-am lăsat în ploaie, l-am ars cu aparatul de sudură, cu oxigen, ca să-i afectez zonele de zinc. Și nu ieșa, și nu ieșa, nu arăta nici cum. Mă gândeam de acum că nu-l voi mai include în expoziție, cu toate că este un obiect important. Și l-ai dat la fiare, adică la vizitatori. Da. Ce s-a întâmplat a fost că a venit Dumnezeu într-o noapte cu o ploaie măruntă, cu ceva acis, nu știu ce a făcut, că eu nu l-am văzut, dar a făcut ceva încât copacul a devenit atât de frumos, coloristic. E o splendoare. Aici undeva este un mic sacrificiu pe care îl fac în această expoziție cu lucrarea Copacul Iubirii. Îmi plăcea foarte mult. L-aș fi pus cu mine în pat de acum. Fusese transformat de intervenția lui Dumnezeu, cum ai spus. Da, da, da. Era foarte frumos. Ei, doresc ca publicul, vizitatorii să interacționeze, să picteze, ca să exprime prin culoare cum văd ei iubirea. Se cheamă Copacul Iubirii, atunci am pus culori și le spun, domnilor, colorați copacul acesta. Știu, mă declar vinovată, printre vinovații. Mi-am încercat și așa eu mâna am acolo. Sacrificat bucuria mea de dragul bucuriei. Și l-ai văzut cum e acum? Nu l-am văzut, încă n-am ajuns în zona aceea a expoziției. Bine, oricum, pentru mine și probabil și pentru ceilalți a fost o bucurie să ne punem mâna și culoarea acolo, așa că sper ca acest lucru să compenseze partea estetică. Aceasta am văzut și mi-e suficient, nici nu mai trebuie să văd cum arată copacul, ci am văzut pe buzele și în ochii multora dintre cei care au fost aici o bucurie.
Și mai este ceva, după atâta nebunie în care oamenii s-au perindat, s-au foit, au pipăit, au lovit lucrările și așa mai departe, și tot zgomotul și muzica ce s-a țesut din diverse zgomote făcute de lucrări, acum în liniștea asta mi se pare că sunt vii și că trag cu urechea la ce povestim și mă tem că vor râde de întrebările pe care le am pentru tine, dar îmi iau inima în dinți și... Nu, nu vor face. Că despre cântecul scărilor, aici este o frumusețe foarte mare. Scara, adică Iisus Hristos, scara omenirii, scara cântă doar în momentul în care urci pe ea. E un cântec intim, este un dans, un tango intim între soț, mire și mireasă. De aceea scara cântă doar când ești în intimitate cu ea și cântă numai pentru tine. Și cântă cântecul inimii tale, ți se adresează ție. De aceea acum atace, pentru că tu stai la distanță de ea. Ia du-te aproape și încearcă să o îmbrățișezi, să-L îmbrățișezi pe Iisus Hristos, să-I îmbrățișezi picioarele, să-I le speli cu parfumurile condiției tale umane, să-I le ștergi cu întregul tău corp. Și atunci îl vei auzi cântând și spunându-ți ca odinioară Marie, lăsați-o, ea a făcut ceva frumos pentru mine. Și Iisus cânta acelei femei în momentul în care ea s-a apropiat, s-a atins de scară. Dar când ai descoperit că, sau cum, că lucrările cântă? Când ai lovit fierul sau când te-ai gândit la ce reprezintă ele? Șansa mea este că Dumnezeu mi-a dat, pe lângă o familie minunată, mi-a dat prieteni minunați, astfel că în procesul acesta lung de creație au venit tot felul de prieteni pe la mine, printre care și muzicieni. Și cum ei percep universul pe aici, nu pe aici, prin ca urechi. Și mine, prin urechi, el s-a apropiat, s-a uitat puțin așa la unul dintre obiecte, se cheamă Al Doilea Adam, e într-o altă încăpere, și și-a scos cheia din buzunar, și a început să bată. Am rămas uluit și eu, pentru că a zis, domnule, acesta este un instrument muzical, a inventat un instrument muzical, locul acestei sculpturi este la conservator. Mm-hmm. Păi, de fapt, realizarea acestei expoziții a fost o muncă de echipă, o muncă uriașă și o echipă uriașă și totodată o provocare, după cum am înțeles, pentru că lucrările sunt realizate printr-o tehnologie mai puțin răspândită deocamdată. Nu știu dacă vreun alt sculptor în România a abordat această tehnică. În străinătate se face de mult, cu toate că se aplică și în străinătate mai mult la elemente tehnice. Nu în artă. Nu în artă, dar și în artă, și sunt creații uluitoare. Tehnologia aceasta de tăiere cu laser pe mine mă provoacă pentru că mie îmi place să mă joc. Eu sunt un copiloi, acolo, un copil mare, un copil care se joacă absolut cu toate jucăriile posibile în jurul lui. Se joacă de-a bronzul, se joacă de-a fierul, se joacă de-a lemnul, de-a piatra. Dar e așa important și nu știu să zic, folositor, scuză-mă că folosesc un cuvânt din ăsta, să fii copil și să te joci? Tăticul meu e sculptor. E un sculptor total, un sculptor infinit, un sculptor genial, e prea, nu se poate cuprinde. Este sculptorul care a creat un univers fără limite. Creația lui, expoziția lui, este fără limite și de o frumusețe. Și de o dinamică, și de o culoare, și de o muzică
pentru că planetele cântă, toate cântă, creator. E ceva colosal. Dacă nu mi-ar fi tătic, pentru că îmi dau seama cât sunt de mic eu cred că nu aș face nici de cum artă. Mi-e rușine în comparație cu ce știe tăticul meu să fac. Lucru foarte interesant este însă că acest tătic al meu, sculptorul, mă încurajează. Și zice, bă, copile, fă și tu. Dar tata, eu nu știu să fac. Nu e nimic, las că te ajut. Hai, lucrăm împreună. Și de fapt, actul de creație pentru mine este joaca mea cu tăticul, cu marele sculptor. Și dacă iese câte ceva bine și puternic și interesant din mâinile mele, iese datorită acestei intervenții ale sculptorului, pentru că eu, în momentul creației, eu rog pe el să intervină. Și când nu mai pot și nu mai știu, chiar îl rog, acum fă tu singur ceva, nu numai prin mâinile mele, că vezi că nu-mi iese nimic. Și se întâmplă miracolul acesta. În cariera mea lungă, nu în fiecare zi, dar au fost momente în care efectiv a intervenit singur și a făcut treaba cum trebuia, pentru că eu nu o puteam face. Să rezumăm o poveste lungă în timp și să ne spui, te rog, cum s-a, zicea cineva, coacerea scărilor, coacerea Liviului, cum s-a ajuns de la ciclul, pentru că în cicluri ne-ai spus că lucrezi, de la ciclul semințelor la ciclul scării. În timp și în peripeții, cum de la punctul ăla la punctul ăsta? Eu dezvolt obiectele mele în cicluri, am spus-o cam de multe deja, de asta spun și eu, că știm că mergi pe cicluri. Da. Când ai făcut semințele, știai că se va ajunge la scări? Nu, bun. Dar eu creez pe un fir roșu al existenței umane și al existenței mele, pe un fir roșu care trece prin toate etapele mele de dezvoltare, și acest fir roșu este Iisus Hristos, și acest fir roșu este învierea din morți. Această credință constituie coloana vertebrală a existenței mele. Și pe această coloană găsesc diverse forme de expresie, diverse cicluri, dar de fapt ele toate sunt legate, practic, prin această temă fundamentală, și anume semințele mor ca să învieze, scările, observa doamna Alexandra Rus, mama sculptorilor clujeni, observa că în creația mea, după semințe și rădăcini, au urmat copacii cu scară, copacul vieții. Aceeași temă, doar că odată sub pământ și odată pe pământ și... Odată între pământ și cer. Și cer, da. Și ultima dată cu capul împlântat în cer. Urcăm prin eforturile proprii și prin resursele proprii pe scara care duce la cer? Putem singuri să ne cățărăm pur și simplu și să ajungem? Îmi pare rău că în această expoziție nu apare o lucrare pe tema scara, ce se cheamă scară între lumi. Erau deja prea multe. Și acum sunt mult prea multe obiecte aici, pe tema asta, pentru acest spațiu. Nici nu le-am adus pe toate și voi mai și scoate. Efectiv, acum după vernisaj, urmează să scot câteva pe holul acela frumos de afară, pentru că sunt prea multe. Și lucrarea aceea este gata, dar n-am adus-o din acest motiv. Ei, ea răspunde întrebării tale, se cheamă scară între lumi. Și anume, este o scară cu două verticale, iar treptele scării sunt formate foarte frumos și foarte interesant de cercuri ce vin pe cele două verticale, și un cerc este în partea de jos și formează fuștei care trag în jos,
și există același număr de fuște ei formați din cercuri care te trag în sus. Deci e un conflict de forțe ce ne trag spre Dumnezeu și ne trag spre diavol, spre lume, spre păcat, ne trag în jos. Ei, observația mea la cei 60 de ani pe care i-am este că noi urcăm pe scara cosmică prin eforturi proprii, dar suntem ajutați de către lumea lui Dumnezeu să urcăm și de lumea diavolului suntem împiedicați să urcăm, suntem frânați, suntem opriți și ei chiar au intenția de a ne trage jos de pe scara virtuților. Deci răspunsul meu este urcăm prin efortul proprii, pentru că aici e liberul arbitru, Dumnezeu ne lasă singuri să vrem în sus sau în jos și ne lasă să plătim un preț, de aceea una dintre lucrările acestea se cheamă scara regilor, dar fuștei sunt piroane, sunt dureri, nu urci lejer, depui un efort, pentru că efortul acesta demonstrează că într-adevăr vrei să ajungi la Dumnezeu. Și credeți în concluzie că urcăm prin efortul propriu, mi s-a dat acest privilegiu, dar suntem ajutați și frânați în același timp, în fiecare clipă. Pentru că lucrările, expoziția este în strânsă legătură cu semnificația sărbătorii pascale. Da. Ce urare le-ai face legată de scările pe care le avem în jurul nostru, celor care au fost și vor mai fi aici să vadă lucrările și să se încarce, poate, pentru sărbătoarea pascală din prezența acestor lucrări. Doresc vizitatorilor acestei expoziții să audă cântecul interior al scării cu trup de om, a lui Iisus Hristos, care ne iubește pe fiecare în parte și care așteaptă intimitate cu noi, o urcare pe scară în genunchi.